lumea și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vom face 800 B pe jocul cu taste și mai ne trebuie 13 B. Așa că hai să dăm drumul. Nu stăm atât de mult pe gânduri și îi dăm cât mai repede. Am făcut astăzi, că au fost ori 2 trofee. Am făcut 187 B în total. Și am zis să las așa, să fac pe video 800 B. Totodată, dacă fac 800 B, deblochez și asta aici. Îmi dă plus 50 de milioane step. Eu filmez acum pe la 10 seara. Mâine dimineață la ora 10:30 va fi postat acest video. Am postat și astăzi încă un video la 10:30. Am filmat ieri seară. Tot așa, cam pe la 10. Cam așa mă apropie de filmat. Și da, hai că revin la 795 B. Hai că revin. Bun, haideți că am revenit. Avem 794 B. Mai ne trebuie să mai facem o dată să avem 795 B. Mâine, dacă vreți, o să mă joc și alt joc. Cred că v-ați plictisit deja de ăsta. Cred că unii dintre voi vă jucați acest joc. Mâine o să postăm alt episod. Adică mâine postez ăsta, apoi mâine mă joc altceva. Dacă vreți voi un joc ce să mă joc, scrieți la comentarii. Scrieți în comentarii ce joc vreți. Hai că mai ne trebuie 3 B. Ok. Bun. Mai ne trebuie 2 B, suntem foarte aproape. Unu B mai trebuie. Atâta. Și am făcut 800 B. Și deblochez și asta aici. Eu cu jocul acesta am început la 0, numai că mi-am luat asta, ori 128X, eu mi-am luat de acolo. Rest, am mai dat de 2 ori skip la Rebirth, atâta. Atâta am făcut cu jocul ăsta. 2 skip-uri la Rebirth și mi-am cumpărat acolo. Și am făcut 800 B și în total de la 11 OC ne dă 23 OC. Bun. Deci cred că mâine vom încerca alt joc, dar vreau să vă arăt dacă sunteți de acord să testăm acest joc. Adică nu să testăm, să jucăm. Avem... stați așa. YouTuber Tycoon Vehicles. O să-l încerc mâine. Adică m-am jucat deja, dar vreau să-l încerc pe celălalt cont să fie de la 0. Și mâine îi vom da așa cu jocul acesta. Oricum, cred că o să mai postez și alte jocuri, nu numai Roblox. Așa că, na, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați pe butonul de follow și like. Eu am fost Patrick, noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!